Salutare toată lumea, numele este Pigă și bine m-am găsit la un nou episod de... Bine, la primul episod de Minecraft. O să... Știu că n-am mai postat de vreo 4 zile, așa, dar n-am avut timp și... Da, am început școala, cum știa toată lumea. Ce greu. Așa, deci baftă la școală. Și hai să facem o mapă de survival. Așa. Și cine vrea să scrie în comentarii, puteți să scrieți în ce clasă ați trecut. Eu am trecut a 5-a. Mică. Mă consider destul de mare. Că na. Da, merge destul de greu. Era pe o insulă. Nu știu că mi se întâmplă chestii. Da. Am textil. Am și uitat. O să facem o altă mapă. Că n-avem ce face pe o mapă fără cupaș, fără nimic. Bă, greu mi se mișcă. Cu ca să stai. Așteptați. Aleluia. A fost cu noroc. Ne arăt pe o mapă. Destul de bună. Copaci și multă piatră. Noroc. Da, a fost asta de școală. Ce pot spune? Sper să spun că și voi ați fost. Nu știu dacă se aude pe fundal, dar scuzați-mă dacă se aude. Bate un om la ora 8 și 18 minute, bate perete, habar n-am ce face. Dar na. Nu o să fie lung video, deci să nu vă așteptați. Știu, pe textura mea arată destul de ciudat la copul. Gata, Florid, nu știam. Bine, știam, dar nu eram sigur.
Facem unul de piatră. Adunăm puțină piatră și ne apucăm de o casă. Nu mă descurc foarte bine la Minecraft și nici să fac cele mai frumoase case, dar nici nu o să mă chinui la început. Și nici nu știu cum o să pot să filmez atât de mult, că am început școala și o să am de învățat, de scris, de multe chestii. Nu o să fie nici mie foarte ușor, că vă dați.